N-a avut nimeni pe lume cosițe mai frumoase ca Salcia, fata pădurarului. Când o despletea să o pieptene, părul îi ajungea până la tălpi și acoperea trupul ca într-o mantie aurie. Pe vremea aceea erau scumpe oglinzele de cleștar și fata în oglinda unei ape se pieptăna și își împletea părul. Și asta se întâmpla în fiecare dimineață la răsăritul soarelui. Își împletea cosița și cânta, râdea și cânta. Iată însă că într-un revărsat de zi, când Salcia se duse ca de obicei să-și pieptene cosița în oglinda râului și să ia apă în ulcior, apele nu-i mai oglindiră chipul. O teamă ciudată, o răceală de gheață îi încinse trupul. Și cum se uita Salcia în râu, neînțelegând care să fie pricina, își dădu seama că râul nu curge, ci stă încremenit între maluri. Apa lui își schimba din clipă în clipă culoarea. Se făcea când albastră, când roșie, când verde, când pământie. Măi, ce să fii? Cine să fi fermecat râul? Deodată, apele prinseră să tremure, de parcă se treziseră în adâncul lor furtunile, apoi se învolburară ca la prăbușirea unei stânci și din râu ieși un voinic neînchipuit de mândru la înfățișare și care avea pletele verzi ca mătasa proaștei. Ochii îi străluceau ca două făclii noaptea. Vino în împărăția mea, fată frumoasă. Nu te apropia. Am bogății fără număr. Cine ești? Mă sperii. Dar parcă mă și țintuiești pe loc. Nu ești urât. Îmi stă în putere să opresc cursul apei. Îi pot întuneca oglinda. Fiecare strop mă ascultă. Sunt crai într-o împărăție pe care mintea nu și-o poate închipui. Dar sunt singur. De mii de ani sunt singur. Vino în împărăția mea. Întinde mâna și eu te voi coborî în palatul meu. Nu, nici nu te gândi. Ce să caut eu acolo? Să îmbraci cele mai frumoase rochii, să-ți pui pe frunte coroane cum împărătesele pământului n-au purtat, să-ți împodobești degetele cu inele care cântă, să te uiți în oglinzi care vorbesc și știu povești încă de pe vremea când în locul în care se află pădurea se întindea un pustiu, iar înaintea pustiului fusese cea mai mare împărăție a oamenilor de piatră. Povești, craiule. Dacă zici că ești crai, în împărăția ta trebuie să fie frig. Că uite, de când te-ai arătat, văzduhul parcă îngheață. Dacă nu vrei să mergi cu mine, apropie-te măcar, să spun pe mână o brățară. Nu vreau. Nu ieși din apă. Am să țip. Nu. Bine din fața mea arătare ciudată. O să-ți pară rău. Și pentru voi, oamenii, părerile de rău sunt cele mai groaznice lucruri. Draga tati, am tâmplile ca o mătușă, am umblat prin lume mulți ani până m-am statornicit aici ca pădurar. Dar vezi că despre ce îmi spui tu că ai văzut, eu n-am auzit.
Poate ți s-a părut. Eram trează, tătucă. Poate mai visai încă. Nu, îmi despletisem cosița și mă pieptănam. Și spui că au încremenit apele râului? Da, tătucă. Și s-a auzit așa în adâncuri un bubuit ca de tunet. Da, da, ca de tunet. Și te-ai speriat? Nu știu ce s-a întâmplat. Am simțit în tot trupul o cutremurare, dar parcă nu era spaimă. Mai degrabă, parcă mă și temeam și îmi părea și bine că-l văd. De azi înainte să nu te mai duci la râu. Era frumos, tătuc. Chipul arătărilor înșală. Ce frumusețe poate să aibă cineva cu păr verde, cu piele de broască, cu labe de rață. Toate astea mi s-au părut mie la început, dar pe urmă se făcea sub ochii mei un voinic din ce în ce mai mândru. Să nu ieși din cuvântul meu. Ochii străluceau ca fulgerile. Hainele erau parcă bătute cu stele de argint. Aș vrea să-l mai văd. Bagă-ți mințile în cap. De acum am să mă duc eu după apă la râu. Și unde am să mă mai oglindesc? Am să-ți cumpăr de la târg o oglindă. Bine, tătucă. Am să te ascult. Și bătrânul, luându-și securea, se afundă în desișul copacilor. Salcia rămase nemișcată pe lavița de lemn. Parcă cineva îi luase voia bună din inimă. Căsuța îi se păru mohorâtă, pustie, întunecoasă. Cântecul păsărilor îi se păru trist, tristă și cărările pădurii. Voi de câteva ori să pornească spre râu, dar tot de atâtea ori o cuprindea o teamă neînțeleasă. Într-o seară, pe când ațăța focul în vatră, se păru că aude ceva pe afară. Deschise. În prag nu era nimeni. Măi, cine să fie? Ia să punem mâna pe vătrai. Tâlhar prin pădurea asta nu prea umblă. Poate-i Moș Martin pe la știbee. Ei, stai că ți arăt eu ție. Ți arăt eu ție cine fi. Hei, cine-i? Răspunde! Unde? Cine nu se astâmpără în noapte? Dacă ești om cinstit și bați în ușă, așteaptă! Nu fugi când o deschid! Hei, n-auzi? Tu erai, vântule. Din ce te-ai stârnit? Vino după mine, vino după mine. E glasul craiului. Mă caută, mă strigă. Vino după mine. Ce-ar fi să mă duc să văd ce vrea? După câte am aflat de la o bătrână, din apă nu poate ieși. Cum atinge pământul, cum își pierde puterea. Ca peștii. Dacă-i ceva, îi ard eu una cu vătraiul. Ce spui, minte? Să nu mă duc? Dar tu, inimă, pe potecă să o apuc. Și mai la urma urmei, de ce m-aș teme? Credeam că nu o să mă auzi. De atâtea ori am trimis glasul meu după tine. De ce ai fugit atunci când am voit să-ți dau brățara? Mi-a fost frică. Deși ai chip de om, tu nu te asemui cu noi. Poate ești o arătare care înșală. E drept. E drept că acum luminezi ca un soare. Din
pricina ta se vede ca ziua în jur. Parcă arde apa cu flăcări de aur. Numai să nu fiu un vrăjitor blestemat și viclean. Spune-mi drept acum, cine ești tu? Craiul acestui râu. Ți-am spus și nu vreau să-ți fac niciun rău. Dă-mi un semn ca să te cred. Uite, mi-arunc coroana la rădăcina copacului. Nu, că-ți stă bine cu ea. Și ce vrei, craiule? De ce mă strigi? De ce mă cauți? Ca să-ți arăt palatul și averile mele. Atâta numai. Dacă ai să le îndrăgești, singur ai să mă cauți. Dacă nu, nu o să ne mai întâlnim niciodată. Hai, vino cu mine. Aș veni, dar mi se arde mâncarea pe foc. Și trebuie să sosească și tătuca. E vorba numai de o singură clipă. Într-o clipă vei vedea ceea ce ochilor omenești nu le este dat să vadă nici într-o 1000 de ani. Să nu mă minți. Nu pricep. Să nu mă înșeli. Nici acest cuvânt nu mi-e cunoscut. Jură-te. Mă jur pe inima mea că nu-ți voi face niciun rău. Bine. Dacă te-ai jurat, te cred. Apelor, faceți loc, coboară în adâncul vostru cea mai frumoasă pământeancă, întindeți cări cu trepte de marmură verde. Numai din lume ar fi frig. Și, ca prin farmec, uși de sidef și chilimbar se deschideau de la sine în calea lor și clopoței de argint cântau sub fiecare prag pe care îl treceau. Palatul Craiului, albăstrui, era luminat de pești ciudați, care se roteau în toate părțile cu felinare de toate culorile sub aripioare. Într-un târziu, Craiul se opri și bătu din palme. Sub ei se deschise o ușă mare și Salcia, împreună cu el, prinseră să coboare din ce în ce mai adânc, plutind ca niște fulgi, și coborâră atât de încet, încât fata nu-și dădu seama când se pomeni într-o peșteră în care se aflau 2 izvoare. Din unul curgea apă de argint și din altul apă de aur. Vezi, acestea sunt izvoarele bogățiilor mele. Ele nu seacă niciodată. Dacă vrei să-mi fii nevastă, ale tale vor fi în veac. Nevastă. Nu m-am gândit niciodată să fiu nevastă de Crai. Ai timp să te gândești. Eu nu-s grăbit, nu îmbătrânesc, eu n-am vârstă, mie nu-mi pasă de ani. Ai să te gândești, am bună nădejde. Oamenii sunt lipsiți de asemenea comori, iar fiicele lor sunt doritoare de podoabe și găteli. Asta e adevărat. Să ai niște izvoare de aur și argint. Oare, ce-am făcut? De ce nu l-am ascultat pe tătuca? Scoate-mă de aici. Tătuca poate mă caută. Îți făgăduiesc că am să vin la malul lacului și am să te chem. Știu că ai să mă chemi. Bogățiile mele sunt vrăjite. Cine le vede nu le uită niciodată și le dorește mereu. Dă mâna să nu te rătăcești. Am să te scot la mal. Bătraiul meu a căzut sub șipătul de aur și acum strălucește. Asta are să-ți aduc aminte de mine. Ce mâini reci ai. Pe aici, pe aici,
urcă încetișor scările. Ia te uită. Pește și ragi se închină în fața mea. Și apa deschide porți străvezii. Aș putea să nu-ți mai dau drumul de aici. Doar te-ai jurat. Nu, pentru că m-am jurat. Eu nu cred în jurăminte. Și pentru că cunosc bine firea oamenilor, ai să mă strici de pe malul apei și ai să mă îndrăgești. Eu nu mă grăbesc. Eu nu mă grăbesc. Cu bine, craiule. Eu nu mă grăbesc. Când se dezmeteci, Salcia se pomeni în fața casei. Focul abia începuse să se aprindă, apa din ceaun era încă rece. Puse surcele, vreascuri și suflă în jăratic. Flăcările prinseră să se ridice și apa să dea în clocot. Când răsturnă mămăliga, taică-s-o intră pe ușă obosit. Dar ce-i cu tine, fata mea? Ai fost undeva? Nu, tătucă. Dar pe aici a venit careva? Nu, tătucă, da. Dar de ce întrebi? Dar cine ți-a dăruit vătraiul ăsta de aur? Iartă-mă, tătucă. Uite, îți spun adevărul. Am fost în împărăția craiului și am văzut minunății. Spune că vrea să mă ia de nevastă. Și-l crezi? Știu eu oare? Sunt mâhnit de moarte, fiica mea, că nu m-ai ascultat. Nici nu mi-am dat seama. Parcă a fost un vis. Da, un vis. Vătraiul s-a preschimbat în aur când l-am atins de un izvor despre care n-am vorbe să-ți povestesc. Făgăduiește-mi, fiica mea, că n-ai să te mai duci. Nu ți-i milă oare de bătrânețile mele? Mă jur, tătucă. Pe ce vrei tu, mă jur? Craiul râului e viclean. Nouă nu ne trebuie aurul lui, bogăția lui. Am să-i arunc vătraiul în râu, să știe că n-avem nevoie de puterea lui. Așa să faci, tătucă. Abia acum îmi dau seama. Și uite, parcă mă tem de ce am făcut. O, putea să mă oprească acolo. Iartă-mă. Te iert, dar să nu mai ieși din cuvântul meu. Bătrânul rămase tăcut până cântarea cocoșii și după aceea apucă vătraiul de aur și l-aruncă în râu. Dimineață o luă și pe fată cu el în pădure. Azi așa, mâine așa, fata începu să uite de chipul craiului. Luându-se cu munca toată ziua, noaptea dormea neîntoarsă. Și, ivindu-se prin vecini un pădurar tânăr și voinic, fata îl îndrăgi și se înțeleseră să facă nuntă. Nu mult însă după aceea, bătrânul se îmbolnăvi. Ți-e mai bine, tătucă? Să nu cumva să-i spui bărbatului tău de cele văzute de tine în palatul craiului. Nu, tătucă. Nici de numele lui să nu pomenești. Cât vei trăi? Să n-ai nicio grijă. Și acum când mi-e frig, îmi pare că mă ține de mână craiul acela cu păr verde. Să nu ieși din cuvântul meu, că eu am să pun mâinile pe piept. Tătucă. Căutați un stejar falnic și acolo să mă așezați, la rădăcina lui, și să nu mă plângeți. O să visez și o să mă odihnesc. Tătucă.
A trecut o bună bucată de vreme de la moartea bătrânului pădurar. Salcia uitase de craiul apelor. Ba uneori se părea că toate se petrecuseră într-un vis îndepărtat. Atâta numai că, de câte ori lua apă din râu, o cuprindea o frică neînțeleasă și fugea, nemai uitându-se înapoi. Într-o seară își scăpă ulciorul în râu și, voind să-l scoată, apele se învolburară și craiul cu pletele verzi ieși din adânc. Voi să fugă, dar glasul craiului o pironi parcă pe mal. De ce te sperii? Vino mai aproape de mine. Vreau cu aur să te dăruiesc, cu pietre scumpe să te împodobesc, în palatele mele strălucitoare să te port și să uiți de toate necazurile care le sunt date oamenilor. Hai, apropie-te. Nu, craiule. Palatele tale sunt reci. Inima ta rece. Îmi sunt dragi pădurile, căsuța mea, bărbatul meu. Când te-a născut maică ta, în apele mele te-a scăldat și a spus să fii frumoasă ca o zână și un crai să te ia de nevastă. Cred că mama nu s-a gândit la tine. Și când te-ai făcut mare, în apa mea ți-ai oglindit chipul. Am în adâncul meu sute și mii de chipuri de ale tale, căci în fiecare dimineață erai mai frumoasă. Dar tu nu știi. Dacă vrei, ți le pot arăta și chiar da înapoi, ca să nu mai îmbătrânești niciodată. Dă-mi mai bine ulciorul. Nu vreau nicio bogăție. Pe aici n-am să mai vin. De mine n-ai să scapi, de mine n-ai să scapi, de mine n-ai să scapi. Bărbatul ei o găsi abătută și plânsă. Da, dar ce s-a întâmplat cu tine, femeie? Nu ți-am făcut de mâncare. Aoleu, și sunt flămând ca un lup. Dar din ce pricină nu mi-ai făcut mâncare? Am scăpat ulciorul în râu. Și cum? Altul cior în casa asta nu mai este? Ba este, dar eu la râu nu mă mai duc. Cum? Decât dacă o auzi că a secat. Păi, dar ce-ai pățit? Nu pot să-ți spun. Cum? Hai mai bine să ne mutăm de aici. Lumea e mare și mai sunt păduri. Când vom fi departe de aceste locuri blestemate, îți voi spune. Dar nu. Acum să-mi spui. Uite, mă așez pe pragul casei și nu mă mișc până nu aflu adevăr. Treacă zi, treacă noapte, eu de aici nu mă ridic. Dar înțelege, omule, că nu pot să spun. Mă tem. Dar eram flămând și mi-a pierit foamea. Eram obosit și mi-a trecut oboseala. Uite, vezi în palma. Nimic n-ascund în ea. Așa și inima mea. Așa trebuie să fie și a ta. De ce să ne stricăm traiul? Hai, spune-mi, ce ai pe suflet? Bine, bărbate. Am să-ți spun. Dar făgăduiește-mi că după ce vei afla adevărul, vom pleca îndată de aici. Dacă o fi pricină de plecat, vom pleca, sigur. Ascultă-mă. Eu oglinzi scumpe n-am avut. Și încă de copil, Așa? obișnuiam să mă duc pe malul râului Dar nu-mi vine să cred. Dar dacă e adevărat, hai cu mine chiar acum pe malul râului. Am doborât copaci, lupi, urși și nu mi-o fi greu să-i scurtez craiului gândurile cele viclene. Craiul nu se teme de nimeni, așa mi-a spus. Nici de oameni, nici de vreme. Nici eu nu mă tem. Hai, stai să-mi iau securea, hai.
ne răspună. N-avea nicio grijă. Mă tem. Doar tare? Să-l strig? Da. Ei, craiule! Vestitule crai! Arată-ți chipul la fața apei, să stăm de vorbă. M-auzi? Hei, m-auzi? Craiule! Se învolbură apa. Uite-l! Ce pocitanie! Dar cum ți s-a părut frumos? Hei, stimă blestemată! Apropie-te de mal să stăm de vorbă! Cu tine n-am ce vorbi. N-am ce vorbi. E, atunci lasă că am eu! Îți arăt eu îndată! Pădurarul cel tânăr se repezi cu securea asupra craiului. O vreme nu se mai văzură nici crai, nici om. Dar nu după mult timp, fata zări capul craiului plutind la vale, întocmai ca un butuc de lemn uscat. L-a răpus. Acum pot să-mi despletesc părul și să mă piepten. Dar oare de ce întârzie bărbatul meu atât de mult în râu? De vreme ce l-a biruit pe crai, trebuie să se arate. Numai de nu ar fi intrat în palatul acela cu frumuseți și cu bogății. Hei, omule! Hai acasă! M-auzi? Degeaba însă, apele rămaseră liniștite. Salcia își despleti iar părul, uitându-se în oglinda râului. Stătu așa plecată deasupra apei ceasuri întregi, săptămâni și luni, așteptându-și bărbatul. Nu era nici foame, nici sete, nu mai simțea nici oboseală. Încercă să-și împletească părul, dar mâinile nu îi se mai mișcară. Voi să se apropie mai mult de apă, dar picioarele îi intraseră în pământ până la gleznă. Strigă, dar nu-și auzi glasul. O împăienjenire verde îi cuprinse văzul. Trecu un vânt și flutură părul, răsfirându-i în toate părțile. Și Salcia nu simți cum trupul îi se înscorțoșează și cum din picioare îi cresc în adâncul pământului rădăcini, cum părul ei se preface în crenguțe subțiri, din care ies frunze lunguiețe, verzi argentii. Fața de la apă nu și-o mai întoarse, ci parcă mai mult își aplecă rămurelele și frunzele ca o cosiță verde. Se uită în oglinda apei, așteptând învolburarea lor și întoarcerea bărbatului ei. Și-au trecut de atunci sute și mii de ani și ea tot așteaptă pe malul apei. Oamenii i-au zis Salcie plângătoare, dar ea nu plânge, foșnește ceva prin frunze. Ce spune oare? Nimeni nu știe. Salcia își așteaptă bărbatul și atât. Poate că într-o bună zi pădurarul o să se întoarcă și atunci Salcia își va lua iar chip de om. De bună seamă că așa va fi.